Salut! Dacă vrei să înveți cum să configurezi Consent Mode versiunea 2, ajutându-te de Cookie Yes, ăsta este un video pentru tine. Vom trece pas cu pas prin configurarea Consent Mode versiunea 2, dar înainte aș vrea să înțelegem de ce avem nevoie de Consent Mode versiunea 2. Atunci când s-a promulgat legea pieței digitale, companii precum Google au devenit responsabile pentru colectarea consimțământului utilizatorilor. Tu, în calitate de proprietar de website, trebuie să oferi utilizatorilor șansa de a-și alege niște opțiuni de consimțământ. Poți face asta implementând un cookie bar și apoi Consent Mode versiunea 2. De ce ai avea nevoie să implementezi Consent Mode versiunea 2? Dacă folosești remarketing în Google Ads, dacă targetezi țări care au semnat legea pieței digitale, dacă utilizezi Google Signals în Google Analytics 4, ai nevoie de Consent Mode versiunea 2 implementat pe site-ul tău. Poți opta, desigur, în continuare să nu folosești Consent Mode versiunea 2, să te folosești în continuare de Google Analytics pentru a face tracking într-o anumită măsură userilor, însă trebuie să ai în vedere niște lucruri. Nu poți livra anunțuri personalizate în Google Ads pentru că nu ai suficiente criterii de definire a audienței tale. Poți risca să nu respecti legislația din țara în care rulezi acele anunțuri și chiar în unele cazuri să primești niște amenzi. Îți poți pune în pericol reputația de brand pentru că nu ești transparent cu userii site-ului referitor la cookie-urile pe care le folosești. Și la ceea ce mă gândeam eu recent este situația acum câțiva ani când Google a solicitat tuturor site-urilor acel certificat de securitate care a avut un impact în zona de SEO, indexare și cred că my guess, asta o să se întâmple în viitor în ceea ce privește Consent Mode versiunea 2. Site-urile care nu au implementat acest framework o să aibă de suferit. Cum putem să implementăm Consent Mode versiunea 2? Trebuie neapărat să alegem un CMP, un Consent Management Platform. Dacă vorbim de site-urile WordPress, de obicei aceste CMP-uri au niște plugin-uri în librărie care le putem selecta. Dar nu este suficient să alegi doar un CMP și acest CMP să apară pe site-ul tău, acel cookie banner. Tu trebuie să comunici către Google opțiunile pe care userul le-a ales pe site-ul tău. Și poți face asta în două moduri. Dacă ai implementat Analytics 4, adăugând acel script în codul sursă al site-ului tău, trebuie să adaugi pe lângă acel cod încă o bucățică de cod. Se găsește în documentația celor de la Google. Sau, opțiunea pe care eu aș recomanda-o este să te folosești de Google Tag Manager. Și acolo trebuie să faci niște modificări în așa fel încât tagurile create de tine să comunice opțiunile utilizatorilor către Google. Și asta vom face în cele ce urmează. Haideți să ne uităm un pic în Cookie Yes. Aceasta este platforma pe care am ales-o pentru a implementa acel cookie banner pe site-ul pe care vom discuta astăzi. Și nu voi trece prin configurarea contului de pe Cookie Yes pentru că sunt niște pași relativ simpli, dar trebuie să aveți în vedere o chestiune extrasă din documentația celor de la Cookie Yes. Dacă anterior foloseați plugin-ul celor de la Cookie Yes și acum vreți să faceți integrarea așa cum vă prezint eu în Tag Manager, nu puteți folosi și plugin-ul și implementarea în Tag Manager. Trebuie să renunțați la plugin și vom face totul din platforma Tag Manager. În Cookie Yes, după ce vă veți crea contul, o să se producă o scanare a site-ului. Ei vor identifica cookie-urile prezente pe site și le vor pune în niște categorii. De aici, din platforma Cookie Yes, vă puteți configura la nivel vizual bannerul, puteți să schimbați textul pe care îl afișați odată cu cookie bannerul, dar unde ne vom duce noi? În Advanced Settings pentru a trece la instalarea acestui cookie banner.
Înainte de a aduce totul în Tag Manager, să aveți grijă în această zonă Support Google Consent Mode, să o aveți activată și ne vom duce acum în zona de Tag Manager. Aici am tagurile pe care le-am setat până acum. Prima dată o să mergem în zona de admin pentru a selecta Container Settings și să dăm Enable la Consent Overview. Este foarte important să faceți asta în toate conturile de Tag Manager. Când am aplicat această schimbare, o să vedeți că în zona de Tags o să apară această iconiță, shield-ul ăsta, care o să vă spună pentru fiecare tag pe care îl aveți, built-in consent-ul și o să vedeți mai târziu additional consent. Acum, ce vom face pentru a implementa cookie yes pe site-ul nostru? Vom merge în zona de new, să definim un nou tag pe care o să-l numim cookie yes și în tag configuration trebuie să mergem în Community Template Gallery. Trebuie să știți că majoritatea CMP-urilor cunoscute au dezvoltat un template pentru a face posibilă integrarea Consent Mode versiunea 2. Asta s-a întâmplat și în cazul Cookie Yes, au în zona asta un template creat de ei. Însă, dacă nu regăsiți un template definit de către pluginul pe care îl folosiți, există niște workaround-uri pe care le puteți face și în principiu pentru fiecare plugin pe care îl folosiți se poate face integrarea Consent Mode versiunea 2, însă este un pic mai greoaie. Vom căuta aici Cookie Yes. Și vom adăuga acest template în interfața noastră de Tag Manager. Acum, pentru a configura tagul, avem nevoie de un website key. Avem și aici explicații privind locul în care se găsește acel website key. Îl veți găsi tot în zona de Advanced Settings, Get Installation Code și website key-ul se regăsește între bara data și script.js. Îl copiem și îl adăugăm aici. Următorul pas pe care trebuie să-l facem este să definim setările default ale consent mode-ului pe site-ul nostru. Și aici vom discuta un pic despre documentația oferită de către cei de la Google. Trebuie să înțelegem că în Consent Mode versiunea 2 există două modalități de implementare, cel Basic și cel Advanced. În modul Basic, dacă userul alege să nu accepte niciun fel de cookie prezent pe site-ul vostru, nici Google și nici voi nu veți avea nici o modalitate de tracking al acelui user. Practic, el va fi un user invizibil pe site-ul vostru pe care nu-l veți putea vedea în rapoarte. În modul Advanced, Google propune ca tot dacă userul nu a acceptat niciun fel de cookie, totuși să se trimită un cookie-less ping către Google care să semnaleze faptul că într-adevăr un user a fost pe site-ul vostru, dar nu avem niște criterii definitorii ale acelui user. Practic, Google va putea doar să modeleze datele astea în Google Analytics 4, dar la fel de invizibile sunt. Noi vom merge prima dată cu implementarea Basic Consent Mode și pentru a face asta ne întoarcem în Tag Manager și aici trebuie să setăm default state-ul și vom face în felul următor. Add setting și va trebui să dăm disable la toate cookie-urile în afară de necessary cookies. Astea sunt niște cookie-uri fără de care site-ul nu poate funcționa. Astea sunt permise și aici o să lăsăm enable, dar în rest disabled. Bun. Dăm add, ăsta este default state-ul pe site-ul nostru. În other settings vom bifa aceste două opțiuni pentru că ne ajută, iar la triggering vom alege consent initialization all pages și vom da save. Submit, publish și vom publica acest nou tag în containerul nostru. Acum o să mergem cu preview,
să vedem cookie banner-ul implementat pe site și acesta va apărea în landing page aici. Cam deodată nu am ales nici o opțiune privind consentul meu. O să fac asta mai departe, să vedem cum se comportă în Google Tag Manager. În Tag Assistant vom merge și vom analiza un pic situația. Paginile se inițializează, se face loading la site și ajungem în cele din urmă aici, în Consent Update. Și vedem în felul următor, că toate tagurile pe care le am în acest container nu își dau fire. Nu se citește niciodată referitoare la traseul userilor în site. Și asta este foarte bine, pentru că ăsta este basic mode-ul pe care l-am implementat. În lipsa acceptului de prelucrare a cookie-urilor, nu avem niciodată despre user. Și după cum puteți vedea aici, a apărut un nou tab din cauza că am dat check acelui consent overview și avem consent. Și haideți să analizăm un pic situația. Vedeți că defaultul este setat pe denied și numai în security storage îi granted, așa cum scrie în documentația lor. Update-ul nu există pe pagină pentru că nu am avut nicio interacțiune cu acel banner și este în continuare denied. Current state-ul, ceea ce se întâmplă în acest moment, la fel. Avem denied pentru toate aceste cookie-uri. Acum să vedem ce s-ar întâmpla dacă noi luăm o acțiune pe site, dacă se transmit datele în mod corespunzător către Google. Și vom merge pe site și să presupunem că în instanța asta dăm accept all, accept la toate cookie-urile. Și vom merge într-o nouă fereastră, avem din nou un update referitor la cookies și accesând acest tab de consent vedem că defaultul era denied în afară de security storage. Update-ul care s-a generat cu acel accept all, am dat accept acelor cookie-uri și current state-ul arată că noi am performat această acțiune, ceea ce transmite informația către Google că noi suntem de acord ca site-ul să prelucreze acele date despre noi ca utilizatori. Dar hai să vedem ce se întâmplă aici. Deși am dat accept acelor cookie-uri, se pare că tagurile noastre nu sunt active, pentru că trebuie să definim niște noi criterii. În momentul în care noi acceptăm toate cookie-urile de pe site, tagurile astea, în această fereastră de Consent Update, ar trebui să fie active. Și cum putem să facem asta? Ei bine, vom lua această denumire, ori de aici, ori din acest data layer, Cookie Consent Update. I-am dat copy și ne întoarcem un pic în Tag Manager. O să trebuiască să mergem în zona de trigger și să creăm un trigger nou. Și vom defini triggerul ăsta cu custom și voi da un paste la Cookie Consent Update. Din listă vom alege custom event, iar event name-ul vom da un paste aici, Cookie Consent Update. Îi dăm save și ne întoarcem în zona de taguri pe care le avem. Și ceea ce vrem noi este ca aceste taguri care le folosim să fie active atunci când un user acceptă toate cookie-urile. Și vom face în felul următor. Selectăm aceste taguri și debifăm opțiunea noastră de triggering anterioară, All Pages, și vom seta acest custom event ca trigger pentru tagul nostru. O să-i dăm save și submit. Vom da publish și ne întoarcem în containerul nostru să vedem ce se întâmplă. Acum, dacă dăm un refresh paginii, țineți cont cu acceptul nostru pe care l-am comunicat anterior în cookies, noi am acceptat toate cookie-urile, o să vedem un nou consent. Și de această dată vedeți că aceste triggere sunt active.
pentru că am ales acel custom event ca și trigger. Iar dacă ne ducem în consent să verificăm dacă se transmit datele corespunzător, vedeți defaultul pe care l-am setat atunci când am configurat tag-ul, update-ul pe care l-am oferit noi mai devreme, când am acceptat toate cookie-urile și current state-ul. Ei, în acest mod, datele noastre sunt transmise, mai ales către Google Analytics 4, că practic Consent Mode-ul este un framework ce privește produsele Google. Acesta este activ și în Google Analytics s-a trimis un page view și userul va fi urmărit. Haideți să vedem acum ce se întâmplă dacă nu acceptăm acele cookie-uri de pe site. Vom duce din nou pe site și vom încerca să ștergem acele cookie-uri. Cookie-urile unui site se regăsesc în zona de application și aici aveți o secțiune numită cookies și, după cum vedeți, astea sunt cookie-urile care se trimit atunci când noi ne-am oferit acordul. O să dăm clear ca să ștergem istoricul acceptului nostru și vom reîncărca această pagină. V-a apărut acest cookie banner, iar acum trebuie să vedem ce o să se întâmple în Tag Manager dacă noi o să dăm reject acestor cookie-uri. Să vedem dacă tagurile sunt active într-un mod corespunzător. O să dăm reject all și vom merge în Tag Assistant la ultimul cookie consent update, iar în zona de consent o să vedem că defaultul este denied, iar ceea ce am ales noi este într-adevăr denied prin accesarea opțiunii de reject all. Însă, tagurile noastre sunt active. Trebuie să adăugăm niște opțiuni suplimentare ca să nu se mai întâmple acest lucru. Ne întoarcem în Google Tag Manager și vom accesa zona de tags. Dacă mai țineți minte, spuneam că o să ne ajute foarte mult acest shield. Vom selecta acest shield și aici o să putem vedea consentul care există pentru fiecare tag. Pentru Cookies și Google Analytics 4 avem setat un built-in consent, dar pentru a opri acele taguri din a deveni active, trebuie să setăm pentru tagurile noastre de Google Analytics 4, Facebook, LinkedIn, Hotjar, ceea ce vedeți aici, niște consenturi adiționale și vom face asta în felul următor. Selectăm Facebook, Pixel și LinkedIn Insight Tag și vom seta un consent adițional pentru aceste taguri. Și aici vom merge și vom selecta Add Storage pentru aceste taguri. Ele sunt injectate în site cu scop de promovare, de publicitate. Așa că pentru ele vom avea nevoie de Add Storage și utilizatorul să-și ofere consimțământul că este de acord cu Add Storage-ul pentru aceste două taguri. Le dăm Save. Save. Iar pentru Hotjar și Google Analytics avem nevoie de un consent adițional și aici avem nevoie de Analytics Storage și le vom da Save. Puteți customiza aceste date în funcție de tagurile pe care le folosiți în site-ul vostru. Ok. Iar acum vom da Submit, Publish, Continue. Vom face preview site-ului și țineți minte că la ultimul update am dat reject tuturor cookie-urilor de pe site, situație în care tagurile noastre nu ar trebui să fie active. Ok, ne întoarcem în Tag Assistant și mergem pe ultima secțiune și vom avea în felul următor. Consentul nostru, dacă țineți minte, am dat reject tuturor cookie-urilor, apare aici corect, denied în toate cele 3 coloane. Haideți să vedem cum se manifestă tagurile. Tagurile au devenit inactive și vedeți că aveți aici o nouă secțiune, Tags Blocked by Consent Settings. Practic, noi dându-le acele parametri, ele sunt blocate acum până când utilizatorul își va modifica consimțământul. Utilizatorul în momentul ăsta nu este urmărit în niciun fel pe site-ul nostru. În felul ăsta am setat Consent Mode
în versiunea Basic. Este important să facem double check implementării Consent Mode versiunea 2 și putem face asta utilizând DevTools din Chrome. Așa că vom merge în preview, iar în fereastra în care ni se deschide site-ul, vom accesa Inspect. Indiferent de opțiunile de consent pe care le-am ales anterior, putem să mergem în Application din DevTools, iar în acest tab de Cookies vom regăsi toate cookie-urile din site-ul nostru, toate cele care se stochează. Noi am ales Accept All anterior și aici sunt toate cookie-urile, așa că putem să facem Clear ca să reinițializăm cookie bar-ul. Vom da refresh, iar acum în site ne-a reapărut acest cookie bar și pentru a testa dacă atunci când se acceptă toate opțiunile de stocare a cookie-urilor și funcționează perfect, se trimit datele în mod corespunzător către Google, dăm Accept All, dăm un refresh și mergem în zona de network. Aici vom căuta fie după container ID-ul pe care îl avem în Tag Manager sau puteți să scrieți GKS, iar aici veți regăsi niște pinguri. Și în pingul acesta, spre exemplu, veți regăsi un cod. GKS egal cu G11, ceea ce ne spune că datele sunt trimise în mod corespunzător către Google, tagurile noastre și-au făcut fire, s-au activat și se colectează date ale userilor de pe site-ul nostru. După cum puteți vedea aici, tagurile acestea sunt active, în consent s-a făcut update de la default to denied la granted și practic se colectează toate datele în ceea ce privește utilizatorul. Verificarea asta nu se poate face, în schimb, dacă userul sau noi am simulat că userul ar refuza toate cookie-urile. Pentru că tagul nostru de Google Analytics 4 nu și-ar da fire și pur și simplu nu am vedea acest ping care s-ar trimite mai departe către Google. Deci nu puteți să faceți acțiunea asta în condițiile în care simulați că userul nu ar accepta opțiunile propuse de voi. În felul ăsta se testează. Haideți acum să vedem cum s-ar implementa Advanced Mode-ul din Consent Mode versiunea 2. Ca să activăm Advanced Mode, trebuie să facem niște modificări în Tag Manager. În primul rând, vom intra în acest Consent Overview și pentru taguri marca Google, Google Analytics 4, Google Ads dacă aveți, Conversion Linker. Vom face această acțiune. Selectăm tagurile în cauză și vom elimina acel Additional Consent și vom seta pentru Not Set. Apoi, pentru tagurile Google, trebuie să schimbăm triggering-ul. Pentru a face activ un tag în lipsa consimțământului utilizatorului, trebuie să scoatem acest trigger și îl vom modifica la Consent Initialization All Pages. Acesta este triggerul care va face ca acest tag să trimită totuși niște cookie-less pings. Și vom da Save și Submit. Subliniez încă o dată că trebuie să luați această decizie de a face tracking în modul advanced împreună cu o persoană care are cunoștințe în ceea ce privește legislația, pentru că s-ar putea să fie o chestiune care v-ar știrbi imaginea. Vom conecta Tag Assistant-ul la site și vom testa să vedem dacă într-adevăr se trimite un cookie-less ping către Google. Vom intra din nou în Inspect, DevTools și vom merge în Application. Vom șterge ori de aici, ori cu Clear de aici cookie-urile pentru a reinițializa cookie banner-ul.
Ok? Și aici, pentru a trimite acel cookie-less ping în Advanced Mode, avem două situații. Ori userul nu interacționează deloc cu bannerul, cu cookie bannerul de aici, ori dă reject la opțiunile de consimțământ. Iar în cazul în care dă reject, vom face un refresh la pagină și ne vom duce în această secțiune de network. Și aici vom căuta după același parametru pe care l-am utilizat atunci când am testat să vedem dacă datele se trimit corespunzător atunci când un user ar accepta. Și aici puteți să vedeți un ping ce va purta un parametru diferit. Țineți minte că atunci când un user își oferă consimțământul pentru stocarea cookie-ilor, era un cod G111. Acum veți vedea acest G100. Haideți să vedem cum ar arăta asta și în Tag Assistant. Vedeți că pentru ultimul consent avem aici denied. Am refuzat practic toate opțiunile propuse. În zona de tag veți vedea că Google Analytics 4 nu este activ, dar în Consent Initialization, așa cum am pus trigger, vom vedea acest tag ca fiind activ, iar aici, în containerul acesta pentru Google Analytics 4, veți vedea că s-a trimis un page view, că îl vedem din config hit send. S-a dus o informație că un user a fost pe site. Însă aplicați cu mare grijă acest advanced mode. M-am axat în acest video pe ceea ce ar presupune acceptarea sau neacceptarea cookie consenturilor în ceea ce privesc tagurile Google. Însă, după cum ați observat în acest cont, am și două taguri pentru Facebook Pixel, LinkedIn Insight Tag și Hotjar. Ele funcționează în felul următor. Spre exemplu, Facebook Pixel și LinkedIn Insight Tag sunt incluse în această categorie de advertisement, iar dacă cineva nu va accepta, își va seta preferința în acest fel să nu accepte zona de cookies din advertising, va putea da enable sau disable la această zonă și în funcție de opțiunea aleasă va fi trecuit în Pixel sau Insight Tag. Ideea este că pentru aceste platforme setup-ul ăsta nu este obligatoriu. Este obligatoriu pentru tagurile Google, pentru serviciile Google. Să țineți cont de asta, acolo este problema arzătoare. Vă mulțumesc că ați trecut cu mine prin acești pași și sper să vă ajute în implementarea pe care doriți să o faceți pentru afacerea voastră, clienții voștri. Sper să ne vedem cu un alt video în care să punem pe masă problemele din Tag Manager și cum le-am putea rezolva împreună. Vă invit să dați subscribe la acest canal și ne vedem data viitoare.